Iisus a fost profesor minunat. El a învățat pe cei din jurul său cum să obțină caracter curat și cum să scape de năravul rău. Și pentru că în ziua și în noapte, iudeii se pierdeau printre cuvinte, având credință în vorbe și nu în fapte, i-a invitat la meditații sfinte. Le-a spus cum se iubește în Scriptură și albi și negri și samariteni, fără condiții, fără măsură, ca niște adevărați galilei. La fel și noi suntem chemați spre fapte, fapte curate și credință mare, și să sperăm că vom învinge în noapte și ne vom întâlni la sărbătoare. Ești o rază de la soare, ești un susur plângincaș, inima de copilaș, bună și ascultătoare. Ești un cântec de lumină și spre cerul e avânt. Dacă în fapte și în cuvânt, ești cu minte și senină. Domnul are bucurii pentru copilași cu minți, care ascultă de părinți și acum și în veșnicii.
Amém. Amém. Tot ție nu-ți place și ai văzut la cei mai mulți, astăzi iată, tu nu face și ar fi bine să asculți. Nu-ți place, tu nu face ceea ce fac de uzor. La păcate, dragă frate, nu mai fi asilitor. Tot ce ție nu-ți place să-ți facă și e rău, tu să iei învățătura să nu faci la rândul tău. Nu-ți place, tu nu face, că Iisus te vrea curat. Spre ispită ține scutul ce Domnul el ți-l-a dat. Tot ce vezi că nu e bine și nu e folositor, tu nu strânge cu grăbire și să fii mai veghetor. Că Iisus din veșnicie te ajută dacă vrei. Ce îi place, tu îi face și un exemplu bun să iei. Tot ce ți se întâmplă nu este la întâmplare, nici un fir de păr nu cade, de aceea să fii tare. Nu-ți place, mai ce face, că ești lutul frământat. Cere azi nouă putere până se sfârșește odată. Tot ce ție prin credință ți se cere ca să faci, este doar ca să fii gata și în răbdare să te îmbraci. Căci în cerul ți se face după cum te-ai pregătit, după cum ai făcut toate și voia ai împlinit. Iisus, prietenul tău, când grea ți se pare povara și calea e plină de stânci, când munții se înalță în față și văile toate se adânci, atunci de ajutor ai nevoie să ducă poverile tale de un prieten ce poate să ajute și merge cu tine pe cale. Când inima ta este frântă de chin și amar, durere, când sufletul e plin de tristețe și odihnă ducați în tăcere, e cineva alături de tine și vrea prietenie să lege. Pe care de cunoscută, doar El te va înțelege. Te vrea ca să meargă cu tine prin lumea aceasta întinată, deși te presoară furtuna și viața ta e zbuciumată, și urlă și valuri pe marea de vânt biciuită, dar nu-i glas chiar și mare ascultă, când zice, taci, fii liniștită. Acel prieten bun este Domnul, alături de El ești acasă, lui orice durere îi poți spune și orice necaz te apasă. La pieptul cu drag te va strânge, cu grijă dureasă și sfântă. Te vrei să-L primești, El te scapă de tot ce acum te frământă. El vrea să meargă cu tine prin negura ce te presoară, cărare o știe și gata să-ți facă povara ușoară. Căci El a venit pentru tine și vrea în continuu pe cale, alături de tine să meargă, să poarte poverile tale. O, Doamne, te chem prin credință, alături de mine să vii, pe calea ce neagră a vieții, prieten de drum, tu să-mi fii. Sunt gata să le las pentru tine, povara ce greu mă apasă, o iau-o și vină cu mine, alături să mergem spre casă. Amin. Dar Tu ești Dumnezeu, de multe ori mă întreb, ce rost am pe pământ? Mi-e greu să înțeleg, chiar și al meu gând. Dar Tu ești Dumnezeu și în Tine îmi găsesc plăcere de a trăi și a vieții mele sens. Îmi spune și izvorul când curge lui din stângă, Tu ești salvatorul și ființa mea îți cântă. Căci Tu ești al meu soare și picurul de ploaie, raza ce mă încălzește și norul de speranță. Tu îmi colorezi viața când doar în gri trăiesc și Tu mă faci să adorm în noapte când mă trezesc. Atunci când eu plâng, doar Tu știi să mă alin. Ești în inimă și în gând și sufletul minunț. Amin. O să cântăm o cântare comună, că i-am rugat pe aștia mei să cânte o cântare și n-am avut, nu, că avem emoții, că sunt prea mulți și am zis că...